nu ne prea consideră nimeni o posibilă ocupantă a podiumului, da? Mai sunt 5 meciuri și vorbim pe urmă. E mai bine să vorbim la sfârșit. Ustai le dă peste nas celor care cred că pandurii nu vor menține ritmul de Europa până la finele sezonului. Principala supărare a antrenorului provine însă de la programul de jocuri stabilit de Liga Profesionistă de Fotbal. Dar noi nu știm când începe campionatul, când se termină, etapele pot fi amânate. Știm sigur că este intermediară după Paște. Deci ăsta e un lucru pe care îl știm sigur la an. Când cupa era de râsul lui să fi jucat turul la semifinale în anul trecut și acum are turul. Să fi fost jucător transfer, cu o perioadă de transfer între ele. Și așa e mult. S-a jucat nu știu când, se joacă peste o lună retur. Încă n-am auzit de așa ceva, da. Recunoscut pentru calmul său, antrenorul originar din media și își iese din fire și când vine vorba de gazonul de pe Arena Națională. Pandurii a jucat recent acolo cu Steaua, iar terenul a arătat groaznic. Terenul în sine a arătat groaznic. Și am și zis, ne obligă prin licențiere să ne facem terenul cu încălzire centrală, terenul de la Târgu Jiu arată bine, la Mediaș bine, la Galați bine. Și în capitala unde joacă campioana, joacă Dinamo, poate juca chiar și Rapidul și Național, arată groaznic. Ustai a preluat pandurii în ianuarie după plecarea lui Grigoraș.